Bună ziua, cred că în câteva minute vom porni evenimentul. Bună ziua tuturor! Numele meu este Andrei Hâncu, sunt director Eloveni Online. Sunt toți invitații în afară de o persoană și la moment suntem conectați 15 persoane. Vedem pe parcurs câtă lume se va mai conecta. Vreau să menționez din start că acest eveniment va fi înregistrat și va fi publicat atât pe pagina de Facebook Eloveni Online, cât și pe site-ul elovenionline.md. Evenimentul de astăzi este organizat în cadrul proiectului Eloveni Online Media Locală în interesul comunității și este implementat cu suportul Asociației Presei Independente. Tema dezbaterii managementul deșeurilor în orașul Eloveni a fost selectat online de către cetățeni, pentru care au optat 185 de persoane. Scopul evenimentului este să facem un schimb de idei și opinii și să discutăm despre cum se poate îmbunătăți situația în domeniul gestionării deșeurilor. Astfel vreau să prezint și invitații la eveniment, domnul Sergiu Armașu, primarul orașului Eloveni. Domnul Sergiu, dacă puteți să ne dați un semn. Da, cu microfon. Ca să verificăm dacă conexiunea este bună. Nu vă auzim. Ok. Acum m-ați conectat, m-ați deconectat la dumneavoastră, eu am văzut. Ok. Acum vă auzim. Da, acum se aude bine. Asta e, okay. Doamna Tatiana Danu, care este contabilă șef la întreprindere municipală gospodărie locativă comunală Eloveni. Doamna Tatiana, ne puteți da un semn? Se pare că doamna Tatiana încă nu este conectată. Domnul Vecislav Scoarță, șeful secției securitate publică din cadrul Inspectoratului de Poliție Eloveni. Bună ziua! Bună ziua, bine v-ați conectat. Doamna Iuliana Cantaragiu, care este director adjunct la Centrul Național de Mediu. Bună ziua!
Bună ziua, bine v-ați conectat și avem ca invitat pe doamna Vlada Balica de la compania BC Recycling, dar se pare că tot încă nu s-a conectat. Ok, modul de desfășurare a acestui eveniment este următorul. În prima parte vom adresa întrebările redacției și întrebările care le-au pus cetățenii online pe internet. Iar într-a doua parte, participanții la eveniment vor putea adresa întrebări prin intermediul chat-ului, dar totodată o să vă rugăm, dacă o să vreți să interveniți video, să menționați în chat. Dacă vreți, spuneți o întrebare direct video. Pentru început, domnule primar, am vrut să vă întrebăm care este starea generală a gunoieștii din orașul Ialoveni, pentru câți ani ea mai poate fi exploatată și care sunt planurile primăriei în acest sens? Să nu mă deconectați, că eu nu pot vorbi. Mie nu? Mi-arată că microfonul nu lucrează, dar dumneavoastră mă deconectați de la dumneavoastră. El se deconectează automat, am impresia. Cred că eu v-am scris pe telefon. Ok, în primul rând vreau să menționez și să salut această inițiativă bună pentru o platformă de consultare a orașului Ialoveni, a locuitorilor orașului Ialoveni și nu numai. Situația gunoiului este într-o stare satisfăcătoare. Deci problema o constat nu în ce stare este gunoiștea, dar problema constă între ceea că mirosul existent de la gunoiștea noastră eu îmi cer scuze, cred că sunt stâng. Ca să nu pot, pe cetățeni nu-i aranjează întrși mirosul care vine de la gunoiștea respectivă. Este o problemă de ani de zile, este o problemă care am preluat-o. Absolut nu vreau să menționez că nu s-a făcut nimic, s-a făcut foarte mult. Mai mult ca atât, noi am organizat îngrădirea gunoiștii ca să nu aibă acces persoanele și să nu avem de suferit în urma depozitării gunoiștii. Mai mult ca atât, să nu avem aceste aprinderi nelegale sau speciale făcute pentru orașul Ialoveni și problema care există pentru toate gunoiștile din Republica Moldova. Și de bază probabil ca gunoiștea să fie transferat sau să putem avea acces ca gunoiul din orașul Ialoveni să fie depozitat la o altă gunoiște decât cea din orașul Ialoveni. Deci noi am avut consultări publice mai mult cu cetățenii, în special cu cetățenii din sectorul Cuțuleuca, sectorul BTA 16, acolo unde într-adevăr mai mult au de suferit cetățenii, urmare la mirosul neplăcut de la această gunoiște, noi recunoaștem. Și avem un șir de măsuri care s-au făcut la capitolul respectiv. Cred că o să fie întrebările parcurs, eu pot să vă dau răspuns. Gunoiștea este într-o stare care poate fi utilizată încă pe mulți ani înainte. Evident că noi, ca autoritate, reieșind din cerințele locuitorilor orașului Ialoveni, suntem la dispoziție ca să găsim o altă soluție decât cea care este acum existentă, de a depozita deșeurile solide, nu în localitate, cel puțin în afara localității. Noi am avut mai multe proiecte, eu o să mă refer pe parcurs, cred că nu o să apară întrebările, sau dacă doriți, eu pot să fac o mică prezentare la general despre ceea ce s-a făcut până la moment, care au fost acțiunile primăriei, inclusiv în comun cu locuitorii din sectoarele date, fiindcă mulți nu cunosc, noi poate acțiunile le facem transparent, dar ele mai mult sunt plasate pe pagina web a primăriei, care nu mulți o frecventează și evident că nu toți cunosc. Toate că aici ar fi bine ca toate momentele respective să fie reflectate, să fie monitorizate, să fie cât mai mult aduse la cunoștință locuitorilor din orașul Ialoveni. În consultările publice pe care le-a organizat primăria anul trecut, în octombrie, ați menționat și atunci că unul din scenariile pe care le luați în considerare este contractarea unui agent economic pentru ca gunoiul colectat din oraș să fie dus la o gunoiște autorizată. Puteți să ne explicați cam ce ar presupune asta? Ok, haideți să luăm de la început, fiindcă noi o să ne încălcim în toate declarațiile și nu o să fie
o consecutivitate a declarațiilor sau a informației care s-o aducă la cunoștință. În primul rând, reșim din ceea ce s-a adus la cunoștință sau ceea ce s-a dorit din partea locuitorilor, parcursul mandatelor mele în calitate de primar, noi am intervenit la partenerii noștri, atât interni cât și externi. Plus la aceasta, noi am intervenit ca să putem soluționa de sine stătător problema reieșând din situația care este testată, fiindcă vă dați seama că nimeni astăzi nu o să vie cu un proiect să-l pună pe masă. Până a capătat acele proiecte care eu să mă refer mai sus, noi am început-o cu elaborarea documentelor de politici în domeniu. Astăzi, orașul Ioloveni, echipa orașul Ioloveni, a elaborat cel puțin două acte sau două documente de politici, planul de acțiune a primăriei orașului Ioloveni, inclusiv strategia de dezvoltare socioeconomică a orașului. În planul de activitate, inclusiv în strategia de dezvoltare socioeconomică a orașului Ioloveni pentru perioada 2019-2025, este un capitol aparte, un obiectiv aparte și ține de managementul deșeurilor solide. Mai mult ca atât, noi în anul 2016-2017 am adus câteva proiecte care au fost puse pe masă consilierilor din cadrul și informația respectivă puteți o găsiți pe pagina web a primăriei, inclusiv pe pagina Facebook a primăriei. Și au fost atunci mai mult reflectat, au fost beată această, nu știu cum eu să o numesc, sau confruntare între primar în calitate de primar care nu reprezintă nicio formațiune politică și consilier, evident, care fiecare își aduce aportul său din punct de vedere politic, cum ar fi sau care ar fi fracțiunea care a înaintat un proiect sau altul. Deci noi am propus, am avut un proiect destul de mare, în jur de 70 de milioane, dacă nu mă greșesc pe atunci, dar urmează să ne uităm, că eu nu vreau să dau o cifră greșită. Am avut partenerii noștri care erau pregătiți ca să implementăm în orașul Ioloveni un proiect de prelucrare a deșeurilor solide. În ce costa proiectul respectiv? Deci noi, practic, ceea ce ține de reciclare este la mâna a doilea, practic, din proiectul respectiv aproape că nu rămânea absolut nimic. Toate deșeurile se prelucrau după categorie. Vă dați bine seama că acest proiect foarte ușor ne da posibilitatea ca noi, autoritatea publică locală Ioloveni, să-și rezolve sau să-și soluționeze problema gunoiului din Ioloveni. Mai înainte de aceasta, deci, a fost un proiect care noi am propus încă administrației precedente ca să evacuăm. Deci partea română era gata ca noi să evacuăm toată gunoiul din orașul Ioloveni cu plată. Deci ei erau gata, de clar că era plata mică, dar ei erau gata ca să evacueze toată gunoiul ăștia din orașul Ioloveni și să fie practic eliberată această gunoiște, ceea ce nu am avut iarăși susținerea autorităților pe timpul respectiv. Mai apoi noi am venit cu un alt proiect din partea germană, o mini-fabrică de prelucrare. Evident că prelucrarea fabricii, respectiv mini-fabricii, era în jur de 20 de toane pe sutcă, pe timp 24 de ore, care de asemenea ne permitea toată categoria de deșeuri solide, indiferent care este ea, doar ieșea puțin praf la urmă, era o mini-fabrică ecologică. Noi atunci am făcut demersuri la toate autoritățile, evident că problema s-a oprit la Ministerul de Resort, a Mediului, unde de asemenea partenerii noștri din Germania nu au avut succes. Noi, mini-fabrica asta, au stat la întreprinderii aproape 2 ani, după care agentul economic sau partenerul nostru a preluat-o și, nu știu, mă rog, e proprietatea dumnealui, dar noi eram, iată, încă cu un proiect care era propus pentru a soluționa problema gunoiului. Cu referire la ceea ce spuneți dumneavoastră, deci noi în consultările care am avut cetățenii, da, într-adevăr, eu în calitate de primar, dar nu numai eu, a fost o parte din consilieri la aceste consultări, eu am promis că în decurs de un an de zile eu o să rezolv problema să găsesc o altă gunoiște decât gunoiștea din Ioloveni, unde putem depozita deșeurile solide. Deci atunci când am avut următoarele consultări, vreau să menționez că în mare parte cetățenii din locuitorii orașului Ioloveni, în afară de sectorul Huțuleuca și
sectorul BTA 16, categoric au fost împotriva majorării taxelor. Deci vă dați seama, depozitarea deșeurilor solide la o altă gunoi și cea din Elovin, costurile evident că o să fie triple. Acolo ieșa în jur de, eu atunci am văzut la cunoștință, dacă nu mă greșesc, cât ieșa, chiar la Țânțăreni, cineva mai propunea la Cojușa, dar nu e autorizată gunoi. Vreau să menționez că nici aceea din Țânțăreni nu este autorizată. Noi astăzi în Republica Moldova, practic, putem număra una, două sau trei gunoiști care sunt autorizate, dar și acelea nu corespund standardelor europene pentru a fi utilizate de a depozita deșeurile solide. Mai mult ca atât, noi am găsit o limbă comună cu colegii de peste deal, unde au construit o gunoiște, unde ni s-a propus, noi am găsit practic și numitorul comun, dar a apărut o altă problemă, că deja localitatea din preajmă a apărut problema încă mai mare ca la noi, orașul Elovin. Deci vă dați seama, depozitarea deșeurilor solide sau gunoiștile care sunt existente în orice localitate, ele creează probleme sau cel puțin cetățenii nu sunt satisfăcuți, pentru că apare același miros, apare aceleași probleme, să aprind gunoiștile dacă nu sunt întreținute corect. Și mai mult ca atât, vreau să vă spun că noi deja am preconizat o deplasare, deci noi am discutat despre mai multe tehnologii care urmează să fie utilizate pentru gunoiștea noastră, dar totuși, ca să cunoaștem cu toții, inițiativa primăriei orașului Elovin, în special eu în calitate de primar, o să lupt pentru aceea ca gunoiștea din orașul Elovin să fie evacuată. Deci să nu avem noi depozitarea gunoiștei aici. Și am propus și sunt pe, și o să-mi mențin poziția mea ca noi, într-adevăr, acolo unde este gunoiștea, cu timpul să construim un parc, un parc de odihnă, un parc frumos care se poate... Evident că aici este necesar de un proiect foarte mare, un proiect care să antrenăm partenerii noștri și experții internaționali și naționali, care o să poată să ne dă soluția, fiindcă vă dați seama că acolo este o bombă și este o bombă a mediului care eu nu odată am menționat. Mai mult vreau să vă spun că pe parcursul activității mele în calitate de primar, noi anual făceam câte aproape 5-6 de mersuri la toate autoritățile, începând de la prim-ministru Republicii Moldova, finisând cu Ministerul de Resort. Deci niciodată noi n-am avut și scrisorile astea noi le-am reflectat, chiar au fost cineva din partenerii sau sursele din mass media, de la televiziune, au fost la nivel național unde și-au fotografiat, nu au mai fost reflectat, probabil chiar și a fost o problemă mai mult politică, dar nu asta este. Pentru noi este important că noi am dus lucrul la cel mai înalt nivel, noi am fost tot timpul în atenție evacuării gunoiești, noi tot timpul am ținut la control această problemă și acum o ținem la control. Eu cred că de cursul lunii curente, o grupă de colegi de la primăria orașului Elovin și am cerut aici ca să se includă și consilierii, ca să se convingă cum să rezolvă o problemă, că nu este atât de simplă. Deci noi am discutat cu personal, am discutat cu primarul de la Cahul, iau o tehnologie unde la fiecare strat de gunoi este să amplasează cu un strat de petriș, care nu permite mirosul să iasă, plus la aceasta nu permite ca să se aprindă gunoiște. Este o tehnologie evident că depășită, dar noi suntem gata să mergem și pe această cale pentru a stopa temporar acest miros și chiar dacă cheltuielile sunt mult mai mari decât nu ni se par. Dar cheltuielile o să fie într-adevăr destul de mari. Fiindcă vă dați seama, un strat de pietriș la gunoiște care conține aproape 4 hectare, dar nu, bine, noi nu utilizăm toată, nu utilizăm doar o parte, fiindcă a doua parte, e practic, nici nu este utilizată, acolo e gaură. Și noi cu toți cunoaștem. Dar, într-adevăr, este o problemă, este o problemă ecologică. Este o problemă ecologică, care eu vreau să menționez, este o problemă a statului în întregime. Și atunci când am abordat problema și numai odată, eu am reflectat și secvențele mass media, atunci când personal am abordat această problemă, nu numai la nivel de localitatea Elovin, dar și în calitate de vicepreședinte a CALului, fiindcă reprezint și mare parte, dar nu mare partea a primarilor din Republica Moldova și evident că este o problemă la nivel național. Sper că odată... noi avem și câteva scrisori care noi totuși le-am reflectat și aceste scrisori, răspunsurile atât de la doamna prim-ministru Maia Sandu, care pe
timpuri au fost și cel puțin au reacționat și ne-au dat nou răspuns că se va soluționa această problemă, este la control la autoritățile publice centrale. După aceasta noi am repetat aceste demersuri iar și la toți prim-ministrii până în prezent, care de asemenea nu s-a reacționat, practic nu s-a făcut nimic, dar am primit atunci răspunsuri că va fi construite gunoiște autorizate pe regiuni, da? 4 regiuni, pe Republica Moldova, unde noi ne aflăm în regiunea de centru, orașul Ilovenciu, urma că acolo să fie depozitat. Deci, după cum vedeți, și la nivel național este o problemă, autoritățile tot probabil că lucrează, nu știu, acum eu nu pot spun că răspunsul nu am primit, noi acum am repetat acestea, toate că avem un guvern temporar, dar situația este ceea care este. Noi ne stăruim ca să rezolvăm această problemă și să scoatem de pe ordinea de zi problema aceasta existentă pentru orașul Ilovei. În această ordine de idei, doamna Iuliana Cantaragiu, în calitate de expert pe politici de mediu, dar și din perspectiva funcției pe care ați deținut-o la Ministerul Responsabil de Mediu, fiind secretară de stat, vă rugăm să ne spuneți care este viziunea la nivelul național și în speță pe regiunea noastră. Unde trebuie să depozitate deșeurile? O clipă să vă facem și conexiunea care s-a automat impresia că se pierde. Acum. Da, la voi setările probabil sunt puse în așa mod. Setările ați puse din start de contul de Asociației Presei Independente. Am înțeles, da, că blochează accesul. Bună ziua tuturor, vă salut încă o dată. Deci, din punct de vedere, da, există al viziunii naționale, există o strategie națională de gestionare a deșeurilor, 2013-2027, care de fapt nu a fost implementată din asta până în prezent, din motiv că valoarea acestei strategii, deci costul estimativ este de 200 de milioane de euro și respectiv nu exista acoperire financiară, se miza pe o accesare a finanțării externe, unui credit, care, din păcate, până în 2019, nu știu de ce, guvernele anterioare au considerat că gestionarea deșeurilor nu este o prioritate pentru Republica Moldova. Și în 2019, cum a spus și domnul primar, pe timpul guvernului Sandu, a fost semnat acest acord pe ultima sută de metri, fiindcă asta, oportunitatea de a semna acest acord o aveam încă din 2015, când Consiliul Director al Băncii Europene de Investiții a votat și a decis deschiderea oportunității de accesare a 100 milioane de euro pentru Republica Moldova pentru implementarea acestei strategii. Și orice ofertă conform procedurilor Băncii Europene de Investiții este valabilă, orice ofertă financiară este valabilă timp de 4 ani de zile. Dacă timp de 4 ani guvernul statului X nu manifestă interes pentru a urma procedurile mai departe și accesa, a semna acordul de finanțare, această oportunitate se pierde. Na, și respectiv ăsta, în acea perioadă, aflând lucrurile astea, bine, pe, într-adevăr, pe ultima sută de metri s-a semnat acest acord, care ulterior a fost ratificat abia în iunie și nu știu de ce până în prezent lucrurile se mișcă, sincer vorbind, foarte greu. Deci, din momentul respectiv a trecut un an jumate, dar deocamdată încă lucrurile stau la nivel de planificare. Deci, dacă e conform, să luăm așa, a procedurilor, ce trebuie să se întâmple,
Fiecare sunt 8, deci conform strategiei sunt 8 zone de gestionare a deșeurilor la nivel de Republică și la momentul actual doar 3 din acestea au studii de fiabilitate finalizate, care au fost finalizate anii precedenți. Până în momentul în care, în perioada guvernului Filip, s-a spus că nu este ăsta, deșeurile nu sunt prioritate pentru Republica Moldova, celelalte, că începus se inițiase ăsta, elaborarea studiilor de fiabilitate și pentru celelalte zone. Și atunci, în momentul respectiv, finanțatorii, deci partenerii de dezvoltare, au oprit procesul. Zis, pentru ce să investim acești bani în studii de fiabilitate dacă guvernul acestei țări nu știe ce vrea. Asta a fost într-un fel suspendat tot procesul și după semnarea acestui acord, așa încet cu încet, acum s-a reluat, așa să zic așa, din câte am înțeles din informația de la minister, au fost reluate discuțiile cu partenerii de dezvoltare pentru a continua elaborarea studiilor fiabilitate pentru celelalte zone. Ideea că implementarea ulterior nemijlocit investițiile care se fac la nivel de fiecare zonă se fac în baza studiilor de fiabilitate elaborate. Acum, asta este așa, în mare vorbind, ce are să se întâmple sau cum trebuie să se întâmple din punct de vedere procedural. Și la momentul actual sunt gata pentru investiții și din câte am înțeles, Ministerul a decis să meargă ca proiect pilot să investească în zona de gestionare a deșeurilor care pentru raioanele Ungheni, Nisporeni, Călăraș. Da? Deci noi nu suntem incluși. Nu, acum nu. Fiindcă în primul rând, pentru zona 4 nu există nici studiu de fiabilitate elaborat. El trebuie să fie elaborat. Și în zona 4, provocarea pentru ieloveni este că în zona 4 este municipiul Chișinău. Și când e vorba de municipiul Chișinău, întotdeauna apar tot felul de fantezii și de variante. Municipiul Chișinău se vede întotdeauna separat și oarecum, dar trebuie privit global. Din experiența mea, din discuțiile în general cu autoritățile publice locale din diferite localități din țară, eu sesizez și cu societatea civilă, cu diferiți oameni, eu sesizez o lacună enorm de mare de înțelegerea ce înseamnă sistemul ce înseamnă gestionarea deșeurilor per ansamblu. În societatea noastră noi îl privim foarte des, oamenii îl privesc asta un lucru, l-am aruncat undeva, la un tomberon, să vie o mașină să-l ia și să-l ducă undeva unde eu n-am să-l văd și n-am să-l simt, n-am să miroase urât și nici n-am să-l văd, să mă derbărăsesc de chestia asta. Și preferabil tot asta să fie pe gratis. Deci așa percepe omul nostru, așa respectiv ăsta, autoritățile publice locale sunt puse în situația de a rezolva o problemă de poluare în primul rând pentru localitățile sale în contextul ăsta. Și abordarea asta este mai mult decât eronată. Din simplu motiv că noi privim deșeurile ca niște lucruri de care vrem să ne debarasăm, dar nu vedem dincolo de ce sunt aceste lucruri. Aceste lucruri sunt în primul rând resurse. Și ăsta, resurse naturale, deci pentru a fi produse aceste lucruri, da, care noi le-am aruncat la deșeu, s-au consumat resurse naturale, s-au transformat respectiv în produse și acum aceste produse pot fi transformate în alte produse, adică pot fi transformate în materii prime sau în alte produse și trebuie atunci, pentru asta trebuie să fie urmat procesul corespunzător de colectare, transportare și de tratare a fiecărui tip de deșeu. Dar pentru asta noi trebuie să știm ce fel de care este
morfologia deșeurilor, structura deșeurilor noastre. Și ea este diferă foarte mult de la oraș cu mai mulți locuitori, la mai puțini locuitori, de la sat la oraș. Asta este asta, literatura de specialitate, în general, literatura științifică, asta demonstrează. Și atunci când noi elaborăm un concept de gestionare a deșeurilor, în primul rând noi trebuie să știm care e compoziția deșeurilor și care e cantitatea deșeurilor. În funcție de asta, noi vedem care sunt, analizăm care sunt soluțiile și cât asta costă. Soluții sunt diverse pentru tratarea fiecărui tip de deșeu, dar ulterior le punem tot asta, facem calculele și cât care sunt costurile, analizăm costurile investiționale și costurile operaționale. Și ulterior, respectiv, de unde analizăm veniturile pentru recuperarea acestor costuri. Veniturile preponderent, așa cum spune și legea deșeurilor, vine din principiul poluatorul plătește. Asta este standard, asta este peste tot în lume și oamenii noștri trebuie să învețe foarte clar că astea sunt servicii. Și eu ca și poluator, adică eu, consumatorul, eu sunt poluatorul. Pe mine nimeni nu mă obligă să cumpăr produse. Nimeni. Asta e decizia mea. Și în momentul în care eu am decis să cumpăr niște produse care se transformă la un moment dat al vieții lor în deșeuri, este responsabilitatea mea ca aceste deșeuri să fie tratate corespunzător pentru ca să nu producă poluare, fiindcă această poluare, de fapt, ulterior se întoarce tot la mine prin diverse alte căi. Apă poluată, produse alimentare contaminate și așa mai departe. Și tot asta se reflectă asupra sănătății mele. Și în asta constă filosofia, de fapt, plății pentru gestionarea deșeurilor. Costul, tariful ăsta pe care eu îl plătesc, el în sine include procesul de colectare, procesul de transportare, procesul de sortare a deșeurilor și tratarea fiecărei categorii de deșeuri. Respectiv, adică înțelegând toată chestia asta pe ansamblu ce înseamnă gestionarea deșeurilor și toate procesele astea, de aici ulterior, de fapt, autoritatea publică locală, fiecare autoritate publică locală trebuie să-și construiască, să vadă care sunt soluțiile cele mai optime pentru ea însăși. Și eu, iarăși, din tot felul de discuții și studiind subiectul în profunzime, așa, din literatură de specialitate de, și așa mai departe, din exemple altor state, altor țări. Tu când mergi în general cu soluții trebuie să vezi comparativ la același număr, la număr de populație. Pentru că cantitatea de deșeuri este strict legată de om și de modul său de consum, de veniturile sale. Și atunci, în funcție de numărul populației, așa o cantitate de deșeuri, în final, noi o avem. De exemplu, în Chișinău, rata de generare a deșeurilor media lunară este de 550 de tone pe zi. Da? Da, Chișinău fiind cel mai mare oraș din Republica Moldova, respectiv, sunt cele mai multe deșeuri aici sunt generate. Putem, prin analogie, să ne imaginăm celelalte localități, respectiv, cantitățile sunt mai mici. Investițiile în acest domeniu sunt foarte mari. O stație de sortare a deșeurilor complexă, de exemplu, pentru așa o cantitate, costă la 10 milioane de euro, de exemplu. Și ea face doar să sorteze deșeurile pe categorii, unde noi avem o grămadă și începem să scoatem de acolo, să vedem organica, o scoatem aparte, plasticul aparte, hârtie, carton și așa mai departe.
tipuri de plastic diferit. Și cea mai mare asta, un lucru care trebuie să-l reținem, iată, de exemplu, noi suntem în discuții foarte lungi deja și cu Primăria Municipiului Chișinău, unde tot acest ligbez îl facem de vreun an jumate. Și unii oameni încep parcă să priceapă chestiile astea. Cea mai mare pondere în structura deșeurilor, deșeurile noastre, asta e deșeurile organice. Ele constituie circa 50, între 50 și 60% din totalul de deșeuri. Asta este deșeurile alimentare, de obicei, resturi, terciuri și așa mai departe, ce nu mâncăm și aruncăm și în procesul de producție. Și asta, de fapt, și miroase. Miroase urât metanul. Doamna Iulian, haideți, vă rog, revenim un pic mai târziu și la, la subiectul. Cu... Uitați la lege. Poftim? Nu, a fost o intervenție, cred că nu. Am înțeles. Da, cumva se vede că ar trebui să ne descurcăm singuri. Din ce nu, nu este de descurcat în dacă la nivel singur. Național încă nici studiu de vizibilitate nu s-a făcut pe zona noastră, pe raionul Ieloveni, încă nu știi care e depozitul preconizat, unde trebuie să ducem noi gunoiul atunci și cumva lucrurile par încă cu totul neclare la acest moment, cel puțin. Deșeurile trebuie să fie, să se regăsi, să fie prelucrate 100%, cum spunea domnul primar, ele trebuie scăzută rata de depozitare treptat. Și asta voiam să ajung că atunci când analizezi cum tu să reduci, să prelucrezi, începi, din punctul meu de vedere, începi de la ceea ce este cel mai mult, de la deșeurile organice. Deci scopul, de exemplu, și asta se face, se poate de început de la modul cum se colectează deșeurile la sursă. Adică scoți fracția organică și o dai la compostare, o faci, poți să faci chestia asta și la nivel local. Și deja rezolvi jumătate din problemă. Da, mulțumim. Mai avem o serie de întrebări care le-au pus cetățenii orașului Ieloveni pe Facebook și prima dintre ele o selectăm este pentru un domnul primar, doamna Iuliana Bragorenco, despre gunoiul din spațiu public. Întreabă care sunt costurile reale pentru a menține un oraș curat și ce e nevoie pentru asta. Este posibil de perceput o taxă pentru amenajarea teritoriului și de la persoane fizice, așa cum plătesc și persoanele juridice? Da, mulțumesc. Este o întrebare foarte bună. Eu tare m-aș bucura dacă doamna Bragărencu ar veni odată la o ședință a Consiliului și ar vedea cum se discută sau cum se dezbat cel puțin problemele respective. Fiindcă noi, consultările, când le avem, vă dați seama că noi consultăm cu diferite categorii de cetățeni. Și atunci când o parte din cetățeni, de exemplu noi care suferim în sectorul Cutuleuca și sectorul Bătaia 16, noi suntem gata să achităm și dublu și triplu. Dar în marea parte, fiindcă sunt două sectoare, noi în orașul avem 8 sectoare de toate, vă dați seama, da? Deci marea parte cetățenilor sunt împotrivă ca să mărim, majorăm aceste taxe. Noi am fost pentru, noi doar odată am încercat să majorăm cu un leu taxa. Și așa scandal am avut la Consiliul Orășănesc. Eu nu știu. Oamenii buni, haideți atunci toți împreună să rezolvăm problema asta. Este nu numai o problemă a primăriei și am lăsat spatele primăriei să rezolve. Eu, la capitolul ăsta, noi am discutat foarte mult, noi am avut discuția prinsă. Noi am vrut chiar la unele categorii de cetățeni să compensăm, da, ca să nu achite poate majorarea taxelor astea care noi le propunem. Dar este o procedură care urmează să fie consultată cu toate categoriile de cetățeni. Fiindcă este ușor a spune, haideți, noi tot pentru asta și suntem, pentru asta și suntem aleși, ca noi să rezolvăm problemele. Dar problemele sunt mult mai, sau au, sunt mult mai largi, da, problemele. Discuția este mult mai largă. Sau, la general noi putem discuta, dar în dacă trecem la propriu la fiecare problemă în parte, atunci problemele sunt cu mult mai mari, cu mult mai multe probleme apar, care urmează, cum am menționat și anterior, și în toate comunicatele care noi le plasăm, noi tot timpul ne referim că
toate problemele sau toate propunerile care sunt înaintate urmează să fie consultate cu toți cetățenii și doar atunci primăria își poate să-și asume responsabilitatea ca să modifice o taxă sau alta. În caz contrar, eu în calitate de primar, fiindcă așa am promis, că fără consultarea cu cetățenii eu nu o să pot să modific absolut nimic. Domn primar, în continuare tot doamna Bragorenco întreabă, câte la sută din gospodăriile din oraș au contracte semnate cu gospodăria locativ comunală Ieloveni? Informația aceasta este plasată. Noi m-am rugat pe toți ca să facă, în special doamna Bragorenco este foarte activă. Eu urmăresc pe dumneavoastră, am văzut că tot timpul pune întrebări, nu numai la, pe pagina oficială a primăriei, chiar și pe Orașul Soarelui, toate paginile de socializare, inclusiv pe Facebook, și în privat când este necesar. Eu tot timpul răspund. La noi, iată, noi avem în plan, chiar el la mine este aici alături, dacă nu mă greșesc, că sunt aproape 70%. Nu sunt toate, sunt de acord, dar sunt o parte de categorii din cetățeni, vreau să vă spun că sunt și consilieri care nu achiză aceste taxe și noi nu ascundem, ele au fost discutate aprins. Cei care participă la ședințele Consiliului sau la dezbateri publice, ei cunosc aceste probleme. Și noi asta o spunem transparent, deschis, fără a ascunde sau nu a lua în considerație, fiindcă totul depinde de noi. Dacă noi suntem consilieri și nu dăm exemplu sau nu suntem exemplu pentru toți, atunci despre ce să vorbim? Mai mult ca atât, eu vreau să vă spun ceea ce spune doamna Bragorenco, pentru că are dreptate 100%. O să mergeți acum o tendință în orașul Ieloveni, cei care nu achit taxele pentru gunoiști și nici nu au contract cu întreprinderea municipală, locativ comunal Ieloveni, o să vedeți saci întregi care spun în unele astea mici, care spus pentru cei care se primblă prin centru. Și într-adevăr, noi ne dorim un oraș curat, dar atunci când atât în urna mică, cât și alături sunt saci cu gunoi care vin de la cei care nu au contract cu întreprinderea locativ comunală și fug de la această responsabilitate, că noi acum am pus poliția să urmărească, au fost instalate chiar și camere de supraveghere, dar evident că nu poți tot orașul ca să amplasezi aceste camere. Noi am pus pe centrul orașului, acolo unde avem problemele cele mai mari. Dacă ziua amiază mare, mijlocul de transport a mers pe sens giratoriu în direct, fără ca să respecte regulile și o deteriorat gardul de protecție, atunci ce să discutăm noi? Deci sunt niște probleme care ne vizează pe toți și evident că doar împreună noi putem să rezolvăm aceste probleme. Dar spuneți, vă rog, există vreun mecanism de obligare a persoanelor fizice să semneze contract de prestare de servicii? Probabil, cred că cetățenii nu cunosc, dar într-adevăr, din punct de vedere a respectării drepturilor și libertăților omului, noi nu putem să îi impunem forțat. Mai mult ca atât, și Convenția Europeană a Drepturilor Omului ne impune ca să respectăm aceste normative. Să înțelegem că avem în comunitate vreo 30% din gospodării care nu achită serviciile salubrizare. Da, și nu numai avem, și agenții economici care nu achită, noi în permanență. Noi putem să vorbim nu numai că nu achită. O să vedeți, iată, eu am făcut o observație și mi-am făcut și mie observații și eu primesc toate obiecțiile care sunt înaintate față de mine în calitate de primar sau de echipa primării, fiindcă eu pe toți i-am impus, am emis o dispoziție că atunci în fiecare vineri ca să fie ziua curățenie pe localitate sau pe orașul Ieloveni. Am anunțat toți agenții economici. Atunci când te duci și faci observații, eu permanent mă opresc chiar în centrul orașului. Știți, nu știu, cultura asta cred că lasă de dorit la noi în Republica Moldova. Eu vorbesc acum de orașul Ieloveni, dar am observat că și în alte localități nu se respectă. Am văzut că mai mulți primari au obiecții la capitolul DAC, sunt într-adevăr chiar plasați pe rețele socializare, cât de urât se comportă unii cetățeni sau unii indivizi și gunoiul este asta practic persistă în toate localitățile. Am încercat să fac câteva observații și să vedeți să punem domnul primar, uitați ce vă permiteți dumneavoastră. Atunci eu întreb, vedeți împreună, stimați elovenieni, cum să procedăm cu acești cetățeni care ei se consideră unii răufăcători, pentru că ei tot timpul au făcut rău, tot timpul nu respectă, dar sunt și acte normative care îi impun să respecte, că acum le-am adus la cunoștință, oameni buni. Întreținerea în sediului, întreprinderilor, organizațiilor, nu o să fie primărie să fac curat. Vă dați bine seama, cel puțin măcar iarba din fața instituției dumneavoastră sau chiar la cei care au asociația de locatari atunci când le spui ei nici asociații nu au. Vă dați seama cât de complicat este ca să administrezi un oraș atunci când nici asociații nu avem. Dar ei vin la primărie și cer ajutor la fiecare clip. Atunci cum? Noi nici ajutor nu puteți să acordăm.
neavând, cu toate că ei sunt obligați ca să aibă o asociație, să întrețină, cel puțin, nu știu, taxa așa care o impune, să alegem președinte, legal cum se procedează. Deci, vă dați seama, este o problemă mult mai largă. Da, între timp s-a conectat și doamna Tatiana Danu, care este contabilă șef la gospodărie locativ comunală Ialoveni și să avem... Eu îmi cer scuze, dacă se poate o întrebare la colega noastră care anterior a vorbit, eu vreau să dați o tălmăcire la modificarea legii privire la deșeuri. Iată capitolul 17 sau articolul 7, dacă nu mă greșesc, cu referire la incinerarea gunoiului. Pentru că toți întreabă, și eu încă le, da, legea este aprobată, este promulgată, dar noi, spuneți vă rog, ca să cunoască și elovenienii, fiindcă nu este. Le-am adus și eu la cunoștință. Uitați-vă, gata, s-a rezolvat problema, fiindcă toată gunoiestele o să fie deja și o să fie incinerate și noi o să avem o problemă rezolvată cu respectarea normelor mediului și așa mai departe. Dar și eu deja știu, vă spun sincer, nu știu cum să procedez. Da. Nu este adevărat că toate deșeurile vor fi incinerate. În primul rând, ca și valoare calorică, nu... Tehnologic asta nu poate fi. Da. Tehnologic, asta, ca să fie rentabilă co-incinerarea, deci fracția organică trebuie să fie de 30, maxim 40%. La noi ea e 50%. Deci noi, ca să fie, să poată arde coaja de cartofi, trebuie să fie uscată inițial. Tu mai mult cheltuiești pe asta. Co-incinerarea deșeurilor a fost introdusă pentru a fi co-incinerată fracția așa numit RDF. Adică deșeul contaminat, asta în urma sortării, se scoate, de exemplu, pungile care sunt foarte murdare, de exemplu, și nu pot fi, reciclarea lor este mai costisitoare decât co-incinerarea. Anvelope, haine, asta, hârtia care este tot contaminată, adică murdară de grăsimi, și așa mai departe. Asta constituie cam închișineu, deci când se făcea sortarea deșeurilor, undeva ieșea cam 15% din volumul total al deșeurilor, poate fi co-incinerat. Și la momentul actual, deci asta este fracția, să nu inducem în eroare publicul că deșeurile toate nu vor fi co-incinerate. Noi din deșeuri putem transforma sau putem produce energie, dar din o parte. Focusarea trebuie să fie pe reciclare, transformarea deșeurilor în alte materiale. Fiindcă asta înseamnă, în primul rând, conservarea resurselor naturale, inițiale, virgine. Ca în ideea durabilității, dezvoltării durabile și durabilității vieții. Acum, din câte am înțeles, dar chiar am participat și la consultări. Ministerul face, în urma introducerii acelui articol, urma să fie elaborat și el s-a elaborat, este deja proiectul de hotărâre de guvern privind regulamentul de incinerare și co-incinerare deșeurilor. Și ulterior, de exemplu, de obicei, iarăși, experiența internațională arată că tu nu mergi pe construcția, hai să zicem așa, piața noastră, Republica Moldova, la numărul populației ei, 2.800.000 cât suntem, este mică, per ansamblu. Este mică comparativ chiar și cu România. Deci să investești într-un incinerator, să nu ne facem iluzii, este cam, n-are sens. Ce are sens, asta e să faci upgrade, să îmbunătățești fabricile de ciment. Deci acolo unde se folosește combustibil mult în procesul de producție. Și termocentrale, acolo unde se încălzește centralizat. De exemplu, asta poate fi aceleași ceturi în Chișinău, da? Cetul la Bălți. Eu nu știu la Ialoveni cum se face încălzirea. Dacă nu e centralizată, atunci... Da. Atunci astea la Chișinău, fabrica de ciment de la Rezina. Și fabrica de ciment de la Rezina a făcut, de fapt, ca proiect pilot în 2015-16, dacă nu greșesc. Asta a investit 8 milioane de euro pentru a-și îmbunătăți sistemul său de co-incinerare, inclusiv filtrele astea de captare a emisiilor, pentru ca să demonstreze că așa ceva e posibil pentru arderea, deci, asta, co-incinerarea anvelopelor.
Că asta tot pentru fiecare tip de deșeu sunt anumite filtre în funcție de ce emisii produc. Da. Dar la momentul actual, eu voiam, da, să completez ce ai spus dumneavoastră, referitor că oamenii nu vor să plătească. Asta, într-adevăr, este o problemă generală foarte mare și oamenii niciodată nu vor fi de acord să dea nici măcar un bănuț, că așa e omul. Ei, doi, din punctul meu de vedere, nu trebuie să se pui întrebarea în felul ăsta. Asta e regulă în societate. Deci noi ca societate spunem că vrem să fie curat, vrem să ne protejăm sănătatea, majoritatea spun așa, respectiv toată lumea trebuie să se conformeze. Și atunci tu impui anumite taxe și dacă, da, într-adevăr, legea nu poate obliga, că pe mine tot mă deranjează chestia asta, de ce noi nu putem obliga contractarea? Juriștii spun că intră în conflict ceva cu codul civil sau nu mai știu care acolo, dar există taxa pentru salubrizare, da? Care, taxa locală, care poate fi impusă la nivel local, prevăzut în codul fiscal. Și atunci iese ca impozit. Și asta este obligatoriu pentru fiecare și că orice gospodărie pentru... produce deșeuri. Nu există gospodărie care nu produce deșeuri. Este om, este deșeu. Nu-i om, nu-i deșeu. Asta e regulă. Din momentul în care ne-am născut până murim, noi generăm deșeu. Asta e regulă. Deci nu, fără discuții. Și respectiv ăsta, la nivel... Consiliul local trebuie să ia această decizie ca să fie introdusă această taxă și se stabilește, trebuie să aveți un regulament la nivel local de calcul, cum se impune pentru fiecare persoană, inclusiv în acel regulament puteți avea și o prevedere referitor la compensarea pentru social vulnerabil, da? Sau păturile care au venituri mai mici. În Chișinău există un asemenea regulament, el, bun, trebuie modificat și pentru agenții economici, în funcție de genul de activitate și că în funcție de cât produc, cât deșeu generează fiecare. Și impunându-se această taxă, ea se colectează deja pe linia fiscală. Și ar fi o soluție poate mai viabilă, iarăși eu chiar câteva luni în urmă am făcut un tur prin țară unde am discutat cu diferiți primari. În unele sate, deci, aplică deja chestia asta și zice, în unele funcționează mai bine, în altele mai puțin, dar tot ar fi o soluție să încercați. În Chișinău a fost aprobat în decembrie o astfel de taxă introdusă, deși primăria nu știu de ce o vede utilizarea ei sub altă formă, că noi plătim oricum ca și facturi. Dar încă a fost aprobat să fie introdusă o asemenea taxă, dar încă, de exemplu, nu mi-a venit acasă nimic să o plătesc. Da. Modul cum ați fi ulterior colectată, nu cunosc. Aveți dreptate, vă dați seama că în cazul ăsta primarul nu poate lua o decizie fără Consiliu, dar o să vă rog chiar să veniți odată la o ședință a Consiliului și o să vedeți cum se desfășoară o ședință și cred că o să vă fie clar atunci când... Da, practic... da, cunosc, da, da, domn primar. Eu circ în Chișinău mi-ajunge, știți cum. Atunci, pentru asta este societatea civilă care spune presiuni pe Consiliu sau pe cei care nu vor să rezolve sau să contribuie la ameliorarea problemei. Haideți să mergem mai departe. O avem conectat pe doamna Tatiana Danu de la Gospodărie Locativ Comunală și sunt câteva întrebări adresate anume gospodăriei, deoarece Gospodărie Locativ Comunală nu are un director acum, da, domn primar, să-i în proces. Director, noi am făcut concurs, vă dați bine seama că și aici iar apară interesele, iarăși Consiliul propus, ceea ce a propus Consiliul a fost contestat de cancelarii. Deci este o procedură legală care noi trebuie să o respectăm. Care durează. De primar sunt obligați să o respect. Evident că oamenii simpli nu cunosc acest lucru, dar noi ne confruntăm cu multe, multe alte probleme, ca, de exemplu, controle. Și acum avem control și am avut până la aceasta control. Noi, practic, anul 2020-2021 suntem în controle. Noi încă nu am ieșit din amorțire. Așa că noi suntem în permanență în activitate. De asta am și invitat-o pe doamna contabilă șefă, pentru că altcineva în acest moment nu are cine să reprezinte gospodăria locativ-comunală și avem câteva întrebări așa mai tehnice, să le spun.
Domnul Mircea Secrier întreabă, ce fac oamenii care au deșeuri agricole? De dat foc nu se permite, iar la gunoi și de aruncat la fel nu se permite, pentru că există pericol de incendiu. Ce pot să facă oamenii în cazul ăsta? Doamna Dana. Da, vă ascult, bună ziua. La moment noi acceptăm chestia să aduc fiecare deșeurile agricole la gunoiști, avem un teren aparte unde ele până când se selectează. Dacă sunt cringi mari, ele se fărâmă contocător și le mai prelucrăm. Dar în rest, asta e o întrebare care, să spunem sincer, cu frunzele pe astea, nici noi nu știm ce să facem la moment. Deci cetățenii trebuie singuri să-și vizeze transportul și să aducă la gunoiște. Da, se acceptă. Până la care au contract cu contra unei taxe comunală, nu, care are contract cu gospodăria comunală până la 2 metri cube, le aduc fără plată. Dacă e mai mult de 2 metri cube, achită. Achită suplimentar. Da, dar acest lucru este prevăzut, doamna Tatiana, probabil trebuie să vă anunț, că este prevăzut în regulamentul de activitate, întreprindere și evident că urmează doar să fiecare să facă cunoscut cu regulamentul care sunt taxele, că nu este un secret sau este o informație transparentă care fiecare poate o culea. Da, nu toți cetățenii cunosc regulamentul și cred că nu toți îl au... Cetățenii destul de bine cunosc tot, numai că dumnealor nu vor să achite, iată care e problema. Asta, da, asta deja e altă problemă despre care am discutat. O altă întrebare. Locuim la casă pământ, am un tomberon pentru gunoi, odată în an, o lună, două, avem gunoi pentru două tomberoane. Întrebarea este ce să fac gunoiul în plus în această perioadă? La noi poate fi adus la gunoiște, îl primește gunoiște sau la fel? Da, dacă noi avem contract cu persoana dată, gunoiște, cum am spus, primește până la 2 metri cubi fără plată. Iar dacă nu are, noi pe loc se cubează, se achită taxa. Și mai mergem încă la o rezolvare că pe loc controlorul vede cât gunoi are și noi le includem în următoarea lună, facturăm și achită pe factură. Se ridică gunoiul, dacă persoana e de acord, semnează actul și se achită și noi ridicăm gunoiul mai mult decât trebuie. Da, mulțumim. Nu e problemă, da. În continuarea acestei discuții, mai avem și cetățeni, cum să-i numim, irresponsabili sau care nu aduc gunoiul la gunoiește și avem invitat astăzi pe domnul Veceslav Scoarță, care este șeful secției securitate publică de la Inspectoratul de Poliție Ialoveni. Și avem o întrebare venită și acum chiar pe chat și una de pe Facebook. Domn Veceslav, sunteți conectat? Da. Întrebarea sună în felul următor. Cât de des cetățenii se sesizează poliția atunci când văd un vecin sau oricare altă persoană care dă foc deșeurilor, fie că o fac în ograda lor sau fie că o fac în spațiu public? Există așa cifre? Da, bună ziua încă o dată. Avem așa cifre. Pe parcursul anului curent, până la moment, avem sesizate doar 11 cazuri. În 6 cazuri ne-au sesizat despre focul la sol, în 5 cazuri despre aruncarea gunoiului în locul neautorizat. Anul trecut, cetățenii au fost mai receptivi, ne-au sesizat de 55 de ori. Anul ăsta, așa, o leacă e mai lent, orică s-a făcut regulă. Respectiv, tendința e bună. Tendința, da. Respectiv, poliția acumulează materiale și le transmite după competențe în adresa Inspecției pentru Protecția Mediului sau la Comisia Administrativă din cadrul primăriei. În unele localități, mai practică, Comisia Administrativă se deplasează în teritoriu, adică pe loc aplică amenzile. Avem drept exemplu în satul Cicârleni, domnul primar are blancul de procese verbale cu privire la contravenții și pe loc aplică amenda. Ies în teritoriu, aplică amenda, deci amenda e de la 12 unități convenționale până la 24. Adică de la 600 de lei până la 1200. Percepția, am observat unor oameni, este că în grădina lor pot face orice își doresc. Totuși, puteți faceți o claritate ce prevede legea în acest sens? Deci că legea expres nu prevede că faci focul la sol în ogradă sau lângă poartă. Adică e aceeași încălcare. Pe teritoriul privat, ori pe teritoriul public, este aceeași încălcare. Da.
în cazul în care faci focul la sud, dar chiar și cu de-am în cazul cu noi, da, e clar că în ogradă omul nu este. Ala Mendescu nu-și face curat în ogradă. Dar în cazul arderii deșeurilor, menajerii agricole, nu se prevede adică o diferențiere între focul la sol în cinta gospodăriei sau în afară gospodăriei. Am înțeles. Mulțumim. Doamna Iuliana Cantaragiu, să presupunem că la un moment dat autoritățile reușesc să închidă gunoiștile. Ce se întâmplă cu gunoiștile? Cum ar trebui conservată o gunoiște? Ce înseamnă acest proces? Ok. Înainte de a trece la subiectul ăsta, vreau să completez ce a spus domnul de la, Inspectorat la poliție, inspectoratul de poliție, dar eu am scris în chat un site, ecoalert.md. De fapt, este o aplicație unde cetățenii pot sesiza Inspectoratul pentru Protecția Mediului. Deci, orice sesizare merge direct ca petiție în adresa Inspectoratului pentru Protecția Mediului. Aplicația asta a fost elaborată de noi în colaborare cu IPM-ul și poze, video, nu știu ce, sesizează exact unde, acolo este arătat și care e procedura. Se înregistrează și transformă sub formă de petiție și atunci merge direct la inspecție. Deci poate sesiza inclusiv arderi din astea, prinderi de dare de foc la deșeuri, dacă vede, fără, că deseori oamenii sunt, sunt intimidați sau li frică să nu afle vecinul sau chestii, poate fi și în formă, anonim, în sens, la inspecție, oricum trebuie să-și dea numele de familie și telefonul, dar public poate să bifeze și să nu-i apară numele, că numele persoanei, iar rămâne oricum anonim pentru public. Sesizarea anonimă pentru public, dar pentru organul competent ea trebuie să fie cu nume, altfel conform legii nu este asta examinată sesizarea. Deci e o metodă prin care poți sesiza și merge direct la organul competent, că poliția oricum ulterior transmite toate procesele astea verbale la organul competent pentru examinare. Dar apeleul la fel poate face aceste autoritatea publică locală, acest ca organ constatator, dar cu condiția că trebuie să aibă adoptat regulamentul de salubrizare pentru asta. Acum la gunoiște. Referitor, de obicei gunoiștele cum se conservează? Ele se conservează prin le astupi cu straturi, strat de lut și de sol. Și ulterior, respectiv, le plantezi, cum a spus și domnul primar, visează să plantezi acolo o pădure, un parc, orice, da? Că în timp deșeurile le degradează. Și da, este gunoiștele, în primul rând, sunt surse de poluare pe mult timp în a locului respectiv și a apelor din stratul freatic și subteran în locul respectiv și poate depinde dacă ea stă, de exemplu, pe un râu din ăsta subteran sau depinde și de cantitatea de deșeuri care se acumulează acolo. Păi poate genera o poluare pe mult timp. Dar acum să stai ulterior, să scoți toată chestia asta, asta este foarte ireal. Adică nu se face, inclusiv din punct de vedere tehnologic, adică și din punct de vedere al costurilor. Deci în țările civilizate, practic, nu stau și scormonează după aia în gunoi dacă el deja a fost depus acolo. Important este că de acum, iată, într-un fel, acum am luat decizia să ne schimbăm modalitatea de abordare, de acum încolo, da, până acum am făcut în felul în care am făcut, am conservat și de acum încolo facem mai bine. Da, în felul ăsta trebuie să, într-un fel, să abordăm problemele.
Și pentru ca ele să nu se autoinflameze, de ce deșeurile se autoinflamează și gunoiștile se autoinflamează? Asta e un proces, la fel, un proces natural. Ele se autoinflamează fiindcă în procesul de degradare a fracției organice, temperatura în primul rând crește și se emană gaz metan. Și crescând temperatura, emanându-se gaz metan, el se autoinflamează și fiind acolo foarte mult plastic, care plasticul este petrol în formă solidă. Asta, inflamarea o generează și mai tare. Și atunci noi, de asta gunoiștele, în principiu, când administrate corespunzător, asta înseamnă ele pe celule, adică pe bucăți, sunt administrate și se depozitează sub formă de tortă, în felul, un strat de gunoi, un strat de sol. Un strat de gunoi, un strat de sol. Poate fi sol, nu-i neapărat lutuos sau nu neapărat prundiș. Se poie, da. Asta-i. Aici vreau să dau... Andrei, nu te auzi. Da, ok. Scuze. Am vrut să direcționăm discuția despre sortarea și reciclarea deșeurilor. Și avem câteva întrebări. Doamna Tatiana Danu, vă rugăm să ne spuneți câte tomberoane de selectare a deșeurilor sunt în orașul Ialoveni și unde sunt transportate deșeurile din tomberoanele pentru carton, sticlă, plastic, deșeurile din boxele astea de plasă, unde se pun pieturile. Ce face mai departe gospodăria locativ-comunală cu ele, dacă ne puteți spune? Undeva sunt aproximativ 100 de containere de selectare, printre care noi numai sticla o selectăm și o transportăm la glass container, întreprinderea din Chișinău. Anul trecut undeva aproximativ 24 de tone s-au transportat de sticlă. În rest, este la antiplasticul, nu avem unde să-l transportăm nici cartonul, hârtia. Deci doar se valorifică doar sticla. Da, sticla. Da, dar de ce spuneți că nu este unde e? Ialoveni chiar are un avantaj foarte mare că se află în departe de Chișinău. Și în Chișinău sunt toți agenții economici, chiar reciclatori. Când ne adresăm să ducem mai este anunipre, este, noi suntem în mare pierderi, în primul rând, și nici lucrătorii nu avem care să dispunem să selecteze și să-i transport. S-a conectat între timp doamna Vlada Balica, nu văd în listă de la... ABS Recycling și din Hârciștia. Da, asta am invitat-o ca să vedem, să ne spună care sunt posibilitățile unui parteneriat. Domn primar, în ultima perioadă cetățenii spun că numărul tomberoanelor de selectare a deșeurilor a scăzut. Ce s-a întâmplat cu ele? Le fură cineva? Cum ele dispar? Care sunt cetățenii care spun că noi numai ultima perioadă peste 300 de tomberoane am procurat? Nu, anume asta e disortare. Anume asta e disortare. Stați, nu trebuie să ne ducem în eroare. Uitați-vă ultimele publicații, chiar ultimele 3 luni de zile. Noi, la rând, două am avut procurări mari de tomberoane. Deci ce să spune? Ceea ce este, da, într-adevăr, noi avem o problemă. Aduceți-vă aminte că totul a fost reflectat pe resursele de mass media, cum a fost dat foc la tomberoanele care... Dar iarăși am spus, noi aici suntem... Iată, eu citesc de pe ceap niște probleme. Bună ziua, o întrebare pentru autoritățile publice locale. Cum se poate lupta eficient? E ce e și o întrebare care noi o punem. Dacă noi nu o să fim consolidați toți, nu o să reacționăm. Să știți că acele petiții anonime care sunt adresate, ele practic rezultă cu zero. Deci, conform codul, articolul 67 din codul administrativ, ele nu se examinează, pur și simplu. Sau dacă ele pleacă în instanță, instanța le clasează toate. Și vă dați seama că este foarte greu. Deci, noi toți împreună trebuie să reacționăm. Și atunci când autoritățile se revoltă, sau credeți că ele se revoltă, fiindcă toți cetățenii cer de noi. Dar atunci noi suntem impuși într-o situație că nu trebuie... Noi se primește că suntem un fel de nu știu, în limba rusă spune karate, în limba română, cum se numește. Da, noi suntem așa care batem cu buita. Toți stau în părți, bat din palmi, cineva sisteme îți dă o informație, dar cunosc toți bine pe toate dealurile
Noi avem depozitări de deșeuri câte doriți și sunt foarte multe. Noi am depistat câteva cu poliția, dar iarăși poliția are sarcina de bază, lupta cu... Da, este ok, inclus și menținerea ordinii publice, dar sarcina de bază este lupta cu criminalitatea, cu infracțiunile. Și atunci, evident că nici poliția nu reușește. Dar vreau să menționez pe toate dealurile din orașul Ioloveni și nu numai. O să vedeți chiar la hotare, văd și pe localitățile noastre. Unul la altul stăruie. Dacă nu stăruie cei de la Ioloveni, se ducă cei de la Hotare, de la Costești sau cei de la Milești și invers. Și nu este greu ca să facem o tură, ca să vă convingeți de faptul ce să fac pe dealurile, acolo unde e aer curat, unde să sădite mulți copaci, pădure avem unde... Vă dați seama că iată noi poluăm în asemenea mod mediu, dar nici nu ne dăm seama ceea ce se face. Clar că omul fuge, iată chiar un consilier de la noi, un depistat cum se depozita gunoiul ăștia pe poate sens pe Chișinău, la Hotar pe Chișinău. Vă dați seama, da? Și când o să-l dă pe eu, nu, nici nu-mi dă voie la gunoiul ăștia. Dar nu este adevărat. Doamna Danu foarte bine o explicat. Poftim, veniți, cine are contract, nu e o problemă. Se contractează, se valorifică care este volumul gunoiului care îl depozitează și poftim, achitați-vă ceți. Nu, la noi oamenii s-au făcut, știți, indiferența asta a noastră duce la ceea ce avem. Știți că atâta timp cât noi să reacționăm cu toții împreună, situația așa o să rămână. Putem noi să majorăm și prețurile. Este încă o problemă. Cineva spune dacă o să majorăm prețurile, încă și mai mult o să depoziteze deșeurile pe deal. Și asta e o problemă. Pentru că astăzi nu putem pune polițist la fiecare intersecție ca să monitorizeze sau de la primărie că avem 19 funcționari care îi repartizăm și lucrează la două funcții, la alții și la trei funcții, ca să poată să-și onoreze toate atribuțiile care sunt stipulate în legea 436. O altă întrebare avem de la un cetățean din sectorul caselor particulare, domnul Radu Podolean. Mă aud? Da, da, sunet este. Întrebarea este, sectorul particular vrea să sorteze gunoiul. Haideți că citez mesajul. Cum de făcut? Ducem plasticul, cartonul și sticla la blocurile cu etaj, dar cam peste o dată primesc observații și scade motivația de a mai sorta. Propun să se amenajeze urne și în zonele rezidențiale. Dar însă și faptul, pot cetățenii din sectorul particular să vină cu gunoiul deja sortat de acasă și să-l pun în tomberoanele de la care sunt instalate la blocuri? În cazul în care au, bineînțeles, contract cu gospodărie locativ comunală. Bine, haideți o să răspund eu, cred că doamna Danu nu o să, dar poate și dumneavoastră o să includă și o să spună. Dați-vă seama, noi avem peste 5.000 de proprietăți, da? Bun, casă de locuit. Iată, 5.000 de contracte trebuie suplimentați le avem cu privire la selectarea deșeurilor. Hârtie aparte, plasticul aparte, sticla aparte. Mai avem acum noi un proiect care l-am inițiat, cred că o să referi fetele de la atragerea investițiilor. Din cadrul primăriei eu le-am rugat ca să, și o să vă ducă la cunoștință că avem o categorie deja, bateriile astea care sunt în comun cu Asociația Tinerilor din orașul Ioloveni. Deci, noi ne dorim să ne extindem, dar este o procedură destul de complicată. Eu nu cred că noi am putea, sau același cetățean ar putea să aibă 5 sau 6 sau 7 pubele. Da, acolo unde este clădiri, într-adevăr, este și rezonabil și este și o explicație, deci noi putem să o explicăm amplasarea acestor. Haideți să ne gândim împreună, haideți să o facem sectorial, să o punem la, de exemplu, pe sectorul X, acolo unde sunt case particulare, punem de toate categoriile de selectare, dar știm că respectăm. Dar o să vedeți, o să vă convingeți că acolo ori este necesar să includem niște camere de supraveghere, ceea ce după lege iarăși ni se interzice că sunt date caracter personal și avem probleme cu toate agențiile, inclusiv agenția de supraveghere, inclusiv integritatea, etc., etc. Vedeți, noi suntem impuși din cadrul legal, din toate punctele de vedere, suntem așa limitați, dar cerințele sunt foarte mari. Evident că atâta timp cât noi în comun nu o să conlucrăm și nu o să facem, noi suntem pentru să stabilim aceste lucruri pe sectoare. Haideți, poftim împreună, dați propunem. În primul rând, eu propun ca să facem consultări publice la capitolul dat. Dacă sunt toți de acord, și nu numai că sunt toți de acord, este bine ceea ce se propune, noi trebuie să stabilim localurile unde să stabilim aceste pubele,
pentru reciclare și haideți să începem cel puțin într-un sector acolo unde cetățenii într-adevăr sunt de acord. Sunt gata să intervină, sunt gata să ne susținem unii pe alții. Să nu dispară peste noapte pubelile, cum am găsit când am avut în proiectul PNUD pubele noi și cineva... Ați văzut cu filmați, arătați la televizor cum fac must întrânsă. Iată, cam așa e situația. Da, da. Noi, varza la murat. Este de râs, dar este și de plâns. Este o problemă noastră a tuturor. Doamna Danu, vă rog, dacă dumneavoastră aveți de completat. Tot e corect. Noi nu suntem dispuși pentru așa ceva. E un lucru foarte enorm. Nu avem același transport, nu avem aceleași containere. Noi trebuie să le procurăm din careva surse, dar din care surse? Cu referire la transport, eu o să mă refer, noi avem și un plan de activitate, noi am susținut și susținem întreprinderea, cu toate că întreprinderea trebuie să te întrețină de sine stătător, trebuie să aveți capacitate administrativă suficientă ca să vă întreține, fiindcă, într-adevăr, dumneavoastră, ca... dar atâta timp cât nu avem un administrator, este greu, într-adevăr, și nouă este, dar știți că aveți toată susținerea din partea primăriei și Consiliului, fiindcă Consiliul nu a dat oferit surse financiare și acum eu sunt sigur că o să convinc consilierii că să procurăm și un automobil, un mijloc de transport, dar iarăși asta durează în timp, nu o să fie azi, nu o să fie mâine. Și asta e. Da, mulțumim. Era o întrebare care vroiam să o punem companie ABS Recycling, dar deoarece ei nu sunt, am vrut să vă întrebăm, domn primar sau doamna Danu, au fost inițiate careva tratative cu această companie. Am văzut recent că localitatea de lângă noi, Dăncene, a făcut un parteneriat cu ABS Recycling și din câte am înțeles, unele din deșeuri vor fi transportate la uzina lor de reciclare. Ne puteți spune, ați discutat ceva pe această temă cu această companie? Nu am auzit de compania asta, la noi nu s-a adresat nimeni. Bine, nu este problema noastră, cred că doamna primară, într-adevăr, a prezentat sau a avut inițiativa de a gestiona deșeurile, poate într-un mod mai... Eu nu știu care este taxa pentru acumularea deșeurilor, nu știu dacă... să faci sau nu să faci reciclarea în satul Dăncene, eu nu cunosc problema respectivă și nici nu cunosc care sunt taxele. Dar dacă au găsit într-adevăr și au un contract de activitate în comun cu această institut, cu această organizație, întreprindere care prestează servicii și poate face reciclarea, noi suntem, eu am spus că noi avem mai multe întreprinderi care am dus tratativii, dar prețul nu ne aranjează, nu pe noi nu ne aranjează ca primărie, nu ne aranjează pe cetățeni. Vă dați seama că eu dacă aș mări prețul de la un cub cât el costă acum 11 lei, să-l măresc la 40 sau la 50 lei, eu sunt sigur că nu că, dar majoritatea el venim, doar nu-ți fie de acord. Poți să le discutăm împreună cu locuitorii, să vedem dacă într-adevăr noi suntem pregătiți ca să achităm aceste costuri. Am spus că primăria este gata să compenseze parte, poate chiar 50-60%, dar iarăși, oricum, prețurile cresc. Pentru locuitorii orașului Loveni este necesar ca noi să aducem la cunoștință, să ne consultăm și aceste consultări publice să fie protocolate, acest proces verbal să fie anexat la materiale și materialele respective să fie pus pe ordine de zi la ședința Consiliului Orășenesc. Avem două mâini ridicate de la doi cetățeni. Doamna Marta Chiaburu, doriți să interveniți? Da, bună ziua. Deci, Marta Chiaburu, sunt din regiunea Baza Transport Auto. Vreau să întreb, dar înseamnă că nu este niciun plan pentru sortare, adică chiar și aceleași tomberane care sunt pentru sortare la casele astea, la blocurile cu multe etaje, înseamnă că sunt inutile, pentru că dacă plasticul oricum ajunge tot la gunoi ăștia cei mari, adică nu are niciun rost, nu știu cum să zic. Eu, de exemplu, nu știu, am în garaj saci întregi de plastic, aluminiu, sticlă, dar înseamnă că nu are rost să căutăm undeva. Poate o mașină să treacă o dată în lună, să adună plasticul numai și să fie într-adevăr sortat corect, pentru că altfel, nu știu, adică nu are niciun rost, nu este niciun plan pentru asta, corect?
Da, este corect ce spuneți dumneavoastră. Noi suntem gata ca să intervenim și am spus că orice inițiativă din partea locuitorilor, noi suntem gata să o discutăm, să o punem pe masă ca să vedem care este soluția. Plus la aceasta, sperăm că acum, dacă cu comisia care este formată din partea Consiliului, consilierilor, care o să fie în comisia care va selecta un nou director, sper să avem un manager care să gestioneze corect și să schimbe situația care este atestată, care nu este una simplă. Andrei, vreau eu să intervin un pic, doamna, să completez ce zis doamna Marta Chiaburu. Deci, în mod normal, așa și se face. Deci, pentru anumite fracții de deșeuri, atunci când se colectează, într-adevăr, traseul se calculează și frecvența de colectare a deșeurilor, ea este diferită în funcție de acumularea sa. ABS Recycling este cel mai mare reciclator din Republica Moldova de plastic. Și, de fapt, îi recomand doamnei Danu să se uite, pot să las în chat link-ul la ăsta, de pe site-ul Agenției de Mediu. Acolo este dată lista tuturor reciclatorilor și tuturor companiilor care dețin autorizații de mediu pe diferite categorii de deșeuri. Ei interesul mai departe de colaborare trebuie să-l manifeste întreprinderea de gestionare a deșeurilor, în primul rând, fiindcă scopul acestei întreprinderi este nu numai să conceptual, ca să colecteze, transporte și să le arunce undeva, într-o groapă, dar cum să le gestioneze corespunzător. Și conform legii, există obligațiunea ca să fie colectat separat și deșeurile să fie reciclate, nu depozitate. Asta este ținta, asta e targetul global. Eu las aici, am să las în chat link-ul și recomand insistent să vă uitați în lista companiilor, să-i contactați și să creați un sistem de colectare separată și taxele, cum am spus, plată, trebuie impusă taxă pe taxă fiscală pe gestionarea deșeurilor. Că și pentru asta se plătește nu că vrea omul sau nu vrea. Atunci când mă duc, vreau să mănânc pâine, nu mă duc în magazin, am luat-o sub braț și am ieșit, fiindcă eu nu vreau să plătesc, corect? Atunci când să-mi vii apa la robinet, la fel, plătesc pentru asta, că asta e un serviciu. Și pentru gestionarea deșeurilor, tot e un serviciu pentru care se plătește. Și aici nu trebuie să se pui în discuție că vrea sau nu vrea. Nu vrea, atunci nu-i ridic deșeul, să se nece în deșeu. Nu aveți dreptate, noi o să vă invităm. Ba da. Nu, chiar vă invităm. Eu sincer vă spun, spun, dacă dumneavoastră mi sunt convins, ni Consiliu, să majorăm și spunem tax pentru... Chiar vă rog frumos. Eu o să văd și eu o să mă închin în fața dumneavoastră dacă puteți să faci lucrul ăsta. Există alte metode de constrângere. Fondatorul întreprinderii este Consiliul și doamna Danu acum nu o să poate să vă spună absolut nimic. Ok, există... Să faci și locul nostru, probabil. Vă zic, există pe de altă parte Inspectoratul pentru Protecția Mediului, atunci ne cam cu amenzi. Nu se facă Inspectoratul, că ei nu au făcut, întrebați cât procesul au făcut pe lor. Ce vorbiți? Haideți fiind serioși. Și da. Să vedeți, tot știți ce face inspectoratul. Inspectoratul spune că primăria e obligată. Primăria are câți lucrători? Haideți să împărțim 19 lucrători la toți care ei trebuie să fie în fiecare zi să primească cetățenii, să preteze servicii calitative sau să șadă pe deal să aștepte. Asta e o problemă dintr-o mie. O problemă. Haideți că ne-au mai rămas puțin timp și mai avem două mâini ridicate. Vecislav Aftene. Vecislav, poți să-ți conectezi microfonul? Nu te auzim. Ok, l-am conectat. Bună ziua. Eu am o întrebare, nu știu dacă nu au eu adresat cuiva direct, cred că și comunale și primării. Situația cu sectoarele de vile din jurul Ialovenului. Noi avem foarte, cred că vreo 5-6, dacă nu mai mult, sectoare de vile. Majoritatea din ele acolo locuiesc oamenii, practic, ei nu sunt vile, dar sunt case de locuit.
Și întrebarea mea pentru autoritățile publice, unde duc gunoiul, cum sunt taxați? Știu că anterior se discutase despre situația cu colectarea gunoiului din sectoarele de vile și aici pe chat Daniel Munteanu scrisese o întrebare despre persoanele care arunc gunoi pe deală. Intuiția mea din multe poze pe care le primesc la cetățeni, că o parte din gunoi ăsta ajunge pe deal anume din sectoarele de vile. Adică, ce s-a făcut până la moment pentru a contracta persoane respectiv, dacă este posibil asta, și de fapt unde duc ei gunoiul? Pentru că ei locuiesc acolo zilnic, nu ca la vilă, dar ca la o casă obișnuită. Și din cât știu, sunt și consilieri din Alăvin care locuiesc în tovărășiri cu Micule și probabil că nu au contracte cu de colectarea gunoiului. Asta e. Care e situația cu sectoarele de vile din jurul Ialoveniului și ce se întâmplă cu gunoiul produs acolo? Da, o parte din locuitorii vilor au contracte, chiar și cu Chișinăul. Eu cunosc ultimul caz care noi am documentat cu poliția, într-adevăr, la vila din direcția Milești, în tovărășire pe micul, eu nu ți-am mintit denumirea, trebuie să mă uit după acte. Într-adevăr, aveți dreptate. Da, majoritatea vilor ei depozitează alături de vile, pe dealuri, depozitează gunoiul ăștia. A fost greu până am depistat, iarăși am fost nevoiți, ca să punem post, și vă dați seama că a stat post ca să, cineva să duc serviciu 24/24 este foarte greu. Pentru mine apare întrebarea altfel, adică credeți că locuitorii din Preajmă nu cunosc? Sau nu? Iarăși spun că haideți să nu fim indiferent ceea ce se întâmplă în orașul nostru, pentru că în cele din urmă toți suntem și toți suferim împreună, despre care este calitatea mediului în localitate. Plus la aceasta eu sunt sigur că dacă ar interveni fiecare responsabil, lăsați fie unul din 10, deja lucrurile s-au schimbat. Pentru că atunci când documentezi persoana pentru depozitarea ilegală a deșeurilor, mai expedim materialele la inspecția mediului, mai expedim și la poliție, mai chemăm și noi la comisia administrativă, vă dați seama că persoana deja începe să conformeze. Noi nu avem un statut juridic care îmi impune locuitorii de la vile ca să-și încheie contract, pentru că ei practic nu au viza de reședință în Ialoveni. Iată acum avem primele care legislația permite, care să treacă intravilan orașul ca să devină deja cetățeni cu denumirea străzii, spun la evidență în oraș, iată atunci, da, eu să presteze și o să beneficieze de toate drepturile ca un locuitor orașului Ialoveni. În rest, cele sunt zone de odihnă, ei urmează să respecte legislația și să conformeze. Dar la moment există circul, se colectează organizat la vreun sector de vile, pe la vreun tovărășire pe Micului? Avem lucrarii care deja au trecut a doua. Adică merge mașina și colectează organizat de la tovărășire, da? Da, fiindcă ei deja au, la dâși, practic, documentele sunt în regulă, deja. Ca să fie incluși în practică. Doar numai care au contracte, vă dați seama că nu poți prestezi servicii, este un regulament care noi trebuie să respectăm. Și atunci iarăși apare problema. Cum am putea noi să prestăm servicii dacă ei nu achită sau nu au contract de deservire și de depozitare? Înseamnă că până la la includerea lor în intravilan localității ca să devie locuitori cu drepturi de pline, rămâne la sovestea lor. Nu la soviști, ei au obligațiuni care trebuie să respecte. Ei în primul rând trebuie să conformeze legislația în vigoare și să respecte toate normele, ceea ce ține de mediu, inclusiv și de deșeuri. Mai avem încă... Ok, mulțumesc! Daniel Munteanu, în principiu, Daniel, la întrebarea... Da, văd că a răspuns domnul Scoarță de la Inspectoratul de Poliție Ialoveni în chat. Da, dar dacă e permis, adică mai avem și unele concretizări, okay. Da? Deci sunt la serviciu, dar oricum îmi găsesc timp liber. Eu sunt locuitor a orașului Ialoveni și nu știu, se aude bine sau nu? Se aude foarte bine. Aș dori, în primul rând, să-mi expun părerea mea despre majorarea prețului la gunoi. Ca doamna Iuliana Cataragiu să înțeleagă despre ce este vorba, în primul rând, sunt totalitate de acord cu domnul primar. Doamna Iuliana, acum locuiesc la bloc,
pentru colectarea gunoiului se strânge de persoană, 11 lei. Se strânge nemijlocit, nu știu cum în alte orașe se face, la noi la Elveni cam în felul următor, în dependență câte persoane se află la viza de reședință din apartament și se strânge, colectează suma dată. Acum vă imaginați ce sumă, spre exemplu, a să dăi pe lună o persoană sau o familie, mai bine spus, formată din 3 sau din 4 persoane. Adică 200 de lei, să mă scuzați expresie, să dăi pentru gunoi. Eu nu cred că a să găsească, pur și simplu, că ieșiți la Eloveni și discutați cu oameni. 200 de lei oameni sau 150 chiar să achiți pentru gunoi pe lună, e o sumă mare. Asta e părerea mea, eu vă spun. Și doi la mână, dumneavoastră ați făcut așa o expresie, lasă neci în gunoi. Eu vreau să vă spun că dacă ați lăsăm, chiar ați neci în gunoi, pentru că oamenii nu sunt interesul. Eu am un lot pomicolă, într-o tovărășire pomicolă, pentru ca să nu creez o impresie negativă, m-aș evita să-i produc numele, dar am văzut personal, cu ochii mei, când oamenii, în loc să facă un contract cu noi sau bine, chiar și duși la același pubelă de gunoi, care este în drum spre casă sau în altă parte, oamenii aruncă gunoiul sau într-o casă părăsită sau în tufari și asta e destul de neplăcut. Și asta am dorit să spun. Totodată am văzut și răspunsul din partea reprezentantului care este la Inspectoratul de Poliție și consider că ar fi foarte ok de inclus și cetățenii în astfel de măsuri de prevenire, pentru că eu vreau să vă spun, majoritatea dealurilor care sunt în orașul Ialoveni, ele au o vedere foarte bună. Adică cu un simplu binoclu sau asta se vede foarte bine care, de unde aruncă gunoiul și după asta în ce gospodării intră. Și mai am adică și un sfat pentru, nu știu, probabil mai sunt și persoane care acuși vor veni cu diferite propuneri, sugestii, hai să mobilizăm oameni buni. Că adunarea asta, nu știu, la noi cu păreri de rău se întâmplă cam în felul următor. Acuși apare înregistrarea video pe alte grupuri și acolo 100 de comentarii și nimeni nici o soluție nu propune, numai comentarii negative, fie în partea reprezentanților la poliție sau la Inspectoratul Ecologic de Stat sau în alte structuri. Fără acuzații, haideți să o dați să ne implicăm și societatea poliției și poliția și administrația publică toți, pentru că să fie un rezultat. Asta am vrut să spun. Mulțumesc. Mulțumim, Daniel, pentru comentarii și mai avem o intervenție de la Alexandru Gutium, fostul director al întreprinderii municipale gospodărie locativ comunală Ialoveni. Alexandru? Bună ziua, m-auziți? Da, bună ziua. Eu cer scuze, dar am reușit să mă conectez de la începutul evenimentului. Doar din câte am auzit, adică ultimele comentarii, chiar Daniel, nu-i 11, dar 15 lei. Deja de un an și ceva. Nu știu, la voi poate asociația acolo și vă împărțesc câte 11 lei de persoană, dar 15 lei de persoană. Taxa pentru bună. Asta e unul. Doi, cu pomicule. Pomicule, cum a spus domn primar, la nivel de legislație, pentru că nu ai niciun punct cum să impui să facă contract. Cu toate că întruniri, când eram, s-au făcut, fiecare asociație împreună și apoi în parte, și era soluția din partea întreprinderii, vă dați seama contăvărășirii, una că nu e compactă, a doilea nu e chiar locuibilă și a treilea că e sezonier trăiesc acolo. Respectiv, ca soluție era să facă niște platforme de genul la blocuri locative. N-a mers, adică nu eram sigur că o să formească și o să începem ceva, dar nu a mers. Asta totuși depinde, din câte mai ascult, tot cer mai mult de la întreprindere, foarte mult contează și oamenii care, adică, că întreprinderea, eu știu tot timpul, adică dacă era vreo cerere oarecare, adică întreprinderea facea tot efortul ca să asigure oamenii cu servicii și mai ales eu țin minte că erau sectoare care, eu cred că sunt la moment, care se evacuează săptămânal cu noi. Și oamenii plătesc dublu pentru asta, și adică asta era ideea, adică cum zice rusul, se vașă capriză, vașă dengi. Pentru că orice servicii, ca să vă dați seama,
costă bani și asta este. Și a treilea, ce vreau să spun, doamna care a spus că e inutil sortarea și nu știu mai ce. Eu chiar am scris în comentariu înainte de eveniment sortarea care s-a început în Ialoveni, cred că care se mai începe pe Republica Moldova, e inițial a avut un alt scop, unul educativ. Ca oamenii să înghețe, să vadă cum se face, cum aceea. Păreri de rău, etapele următoare nu au fost destabilite și pus la punct cum trebuie, ca să meargă procesul mai departe. Pentru că mulți spun sortarea, da, nu ne oprim la chestia aceea că am pus tomberoane și oamenii le sortează. Și se întâmplă mai departe. Cum le evacuăm? Cum le... Pentru că vă dați seama, oamenii le sortează într-un fel, dar ele după care mai trebuie sortate încă o dată. Cum le transportăm? Unde le transportăm? Vă dați seama că acestea sunt niște costuri suplimentare și respectiv organizații care se ocupă, adică are, nu, despre exemplu, gospodărie locativ comunală, trebuie să acopere banii ăștia, cheltuială asta pe ceva. Noi, eu țin minte, cred că și la moment, mai vorbesc cu administrația care a rămas acolo, eu știu că la moment se continuă în continuare cu sticla, este glass container. Dacă ați vă dat seama, adică multe speculații și multe vorbe, 650 de lei tona de sticlă s-o duci. Dar timp de vară, asta, bun, nu știu care e situația la moment, timp de vară se reușea, timp de o lună, 2 tone, 3 tone de sticlă s-o duci, spartă. Vă dat seama, o lună de zile, să transmiți, să trimiți mașina care să meargă separat pentru sticlă, s-o colecteze, să o aducă, să o descarce, iar să fie să aleasă, pentru că nu puțin pot duce sticla așa acolo, pentru că oamenii mai pun spungi, mai pun diferite acolo, nu numai sticlă. Plus la asta e trebuie aleasă de diferite corpuri străini, iarăși încărcată și dusă la glass container. Pentru, vă dați seama, eu vorbesc de undeva 3 tone pe lună, asta timp de vară, pentru că iarna mai puțin. Asta sunt 2000 de lei. Dar ca să calculez efortul cât s-o cheltui pentru toată treaba asta, Ian, adică să primești că să faci sortare în Republica Moldova pentru 1000 de lei, trebuie să cheltui 2000. Asta e problema cei mai mari în Republica Moldova. Nu e problema că nu putem, nu ne duci cap, nu avem tehnologie, nu știu, tot este, dar pur și simplu nu e reglementat de la început până la urmă. Și statul, cu păreri de rău, a scris niște strategii frumoase, dar foarte frumoase. Mai este strategia aceea care cu zona centru, zona nord, zona sud, și noi avem să îi bate locul, nu faci. Și eu înțeleg de altă parte că sunt și alte probleme, nu nici apă, nu nici canalizare. Nu... Adică nu s-a pus o prioritate la nivel de țară. Uite, mergem pe direcția asta și facem de la cap coadă ca să fie tot reglementat de la început până la urmă. Și vă pot să mă mai dau și un alt exemplu, chiar foarte ușor, adică nu s-a pus nimeni întrebarea de cum treaba cu metalul merge, dar cu gunoi nu merge. Adică e foarte simplu, faci niște puncte de colectare și vezi cum o să meargă sortarea. Adică dacă cu metalul, că vă vedeți că acum ați mers pe drum, chiar la același gunoi, nu găsești fir de metal, pentru că tot e colectat și tot e dus. Adică este ca un fel de motivație pentru oameni ca să fac treaba asta. El a strâns 5 kg de metal, el l-a dus, are 20 de lei și el știe că faci treaba asta pentru... Adică cheltuiel venit, adică este un aport, adică e ok. Asta ce vreau să spun. Mulțumim, Alexandru, pentru intervenție. Timpul nostru cam de mult a expirat. Dacă sunt unele concluzii foarte scurte din partea invitaților, vă rog. Da, eu vreau să intervin. Eu tot locuiesc la bloc, eu tot plătesc pentru deșeu, doar că municipiu Chișinău pe persoană. Sumele, eu nu pot să zic cât ar costa deșeu atâta timp, de exemplu, că s-a referit un domn anterior că 200 de lei să plătească. Nu putem spune de nicio sumă atâta timp cât nu sunt făcute calcule. Și calcule pot fi făcute doar în momentul în care noi cunoaștem ăsta, care sunt cheltuielile de fapt operaționale pentru fiecare proces de gestionare a deșeurilor. Și asta, eficiența crește mai mult privind sortarea deșeurilor la referitor la ce a spus domnul Gutiu, da? Atunci când sunt sortate la sursă, da, atunci cheltuielile operaționale de colectare sunt mai mari, dar cheltuielile de sortare sunt mai mici.
și rata de reciclare este mai mare. Per ansamblu, legislații la fel există, dar tot timpul, din ceea ce se sizez în mare parte, cramponarea cea mai mare este la noi, ulterior, la dorința de implementare, care ea pornește în principiu întotdeauna dorința consumatorului de a participa la proces. Și toată literatura de specialitate spune un singur lucru, că tu poți inventa tot ce vrei, să investești foarte mulți bani în infrastructură, să creezi cadrul legislativ și instituțional, dar atâta timp cât nu există, nu se investește în comunicarea cu principalul actor în proces, asta este consumatorul, rezultatul va fi extrem de mic și tot procesul va fi ineficient. Deci cu consumatorul trebuie de comunicat, trebuie foarte mult, asta e același marketing, când vindem un produs, facem publicitate, ne necăm în ea, în publicitate. Asta tot noi vindem un serviciu care trebuie, bine mersi, la fel de promovat ca cetățeanul, consumatorul nemijlocit, beneficiarul acestui serviciu, să înțeleagă de ce el participă. Și reciclarea deșeurilor, cel puțin pentru mine, este foarte clar de ce trebuie să reciclez deșeul. Pentru ca copiii și nepoții mei să nu se bată, să nu inițieze războaie pentru resurse naturale, și asta e o problemă foarte serioasă la momentul actual, una la mână, doi, pentru ca eu și copilul meu să fie sănătoși. Astea sunt două motive pentru care funcționează, adică trebuie să funcționeze un sistem adecvat de gestionare a deșeurilor. Restul sunt pur și simplu discuții și nedorința oamenilor de a participa la proces din neînțelegerea faptelor. Și atunci e bine, într-adevăr, noi să mai mult să ne documentăm și să încercăm să vedem care sunt soluțiile, cum putem să participăm. Dar pur și simplu, pe entuziasm de obicei nu merge, fiindcă întotdeauna asta presupune, orice lucru presupune costuri și un lucru normal. Fiindcă și atunci când stăm și ne satisfacem anumite nevoi, tot timpul cumpărăm, plătim pentru asta. Și pentru asta tot trebuie, pentru servicii de gestionare deșeurilor, tot trebuie de plătit. Mersi. Mulțumim, Emilian. Da, mulțumim, o să intervin și eu. Mulțumim mult. În primul rând vreau să-i mulțumesc domnului ex-director a întreprinderii municipale, care a fost un manager cu iscusință, care a dus la o dezvoltare, eficiență managerială a întreprinderii. Eu am fost foarte mulțumit. Astăzi îmi pare rău că dumnealui nu este alături de noi, domnul Gutium. Ceea ce spuneți dumneavoastră la analiza operațională, iată, Alexandru a fost persoana care în calitate de manager a pus această analiză pe masă Consiliului. Și care Consiliul nici într-un caz nu a putut să, sau cât noi am luptat ca să susținem acest manager, să-l menținem la noi în funcție. Cât de greu a fost să convingem, cel puțin, ca să punem analiza asta operațională, ca să vadă într-adevăr unde se duc, că nu se iau banii și ei spun undeva. Fiecare atunci când vă dați seama când este vorba de majorarea prețurilor, fiecare gândește că banul se duce în buzunarul cuiva. Evident că domnul ex-director a avut această capacitate administrativă de a explica, de a pune tot la punct această analiză operațională, care a pus-o pe masă la fiecare consilier, inclusiv mie pe masă. Unde eu am spus că Alexandru, haideți să convingem, dar spun sigur că o să fie foarte greu. Și într-adevăr așa a fost. Și așa și este. Noi acum aveți dreptate. Nu ar trebui să ne uităm la costuri, fiindcă pe noi costurile o să fie mult mai mari pe viitor dacă nu o să întreprindem acum măsuri și într-adevăr este necesar ca să reciclăm. Dar nu putem să nu luăm în considerație și factorul care l-a menționat domnul Gutiu, fiindcă într-adevăr este greu ca să fii managerul unei instituții, în special a unei instituții, a unei întreprinderi care gestionează deșeurile solide.
Eu sper că noi o să găsim această posibilitate ca să convingem pe toți, ca să aducem la cunoștință, ca să mai facem o analiză operațională la toate operațiile care se fac sau serviciile care sunt prestate de către întreprinderea locativ-comunală Ielovin, întreprinderea municipală. Și aici chiar o să rog pe toți ca să ne includem împreună, să vedem, să convingem, fiindcă totul depinde de noi împreună. Am spus că niciodată, dar să fiți siguri că și consilierii nu o să meargă împotriva sau în privința cetățenilor care o să fie, nu o să fie de acord cu majorarea prețurilor. Este o practică, practică în toată țara noastră și dorim, noi nu dorim, asta este situația. Dar noi trebuie să fim așa manageri care să convingem, să aducem la cunoștință, să punem pe masă tot pachetul de acte care este necesar ca să convingem cetățenii că asta este viitorul și depinde totul de noi, cât de bine o să trăim noi, cât de bun mediu o să avem pe viitor, cât de curat mediu o să fie și cât de bine o să ne conformăm, fiindcă noi avem și lucruri pozitive care putem să le menționăm. Și le-am menționat mai sus și am spus că poate să menționeze și specialiștii pe atragerea investițiilor care lucrează în domeniul ăsta. Orașul Ielovieni sau primarul orașului Ielovieni este membru a Convenției Europene pentru Climă, Energie și Mediu. Noi avem rezultate foarte bune. Și suntem una din localitățile care am beneficiat de cele mai multe proiecte. Și iată aici, noi în direcția asta trebuie să ne deplasăm. Și iată aici cred că suntem siguri că dacă o să avem și proiecte, o să avem și susținerea, inclusiv și a Consiliului Local, eu sunt sigur că noi o să reușim ca să schimbăm situația la capitolul dat. Ce ține de gunoi este că, spunem punct, eu știu că cetățenii așteaptă un răspuns din partea mea în calitate de primar să dau un răspuns. Eu încă o dată îmi cer scuze. Noi nu am reușit să realizăm ceea ce am promis. Astăzi o gunoiște să o căutăm, haideți împreună, am spus că suntem gata noi să intervenim prin orice metodă, dar legală, ca să putem, ca într-adevăr, să găsim o altă gunoiște de cea din Ielovieni sau să construim o altă gunoiște. Dar vă spun că este o procedură complicată, puteți să mă, adică să mă contraziceți, că nu este o procedură atât de ușoară. În primul rând, noi trebuie să coordonăm cu toate autoritățile centrale de specialitate, nu e atât de ușor, special în situația actuală. Eu știu foarte mulți agenți economici care au parcurs această cale și până la urmă n-am mai căpătat această autorizație, inclusiv colegii care spuneam eu că ei erau convinși că noi într-o lună de zile o să avem și autorizații de colectare deșeurilor solide, până azi nu au. Eu am spus că eu vă doresc succes, dar nu cred. Și e clar că nu avem astăzi, practic, gunoiște autorizate care se corespundă tuturor standardelor internaționale. Dar asta este foarte greu, dar sperăm că totuși să avem aceste regiuni care se corespundă, dar noi să putem să prestăm cetățenilor servicii calitative și să dispară problema mediului, fiindcă asta este doar un capitol gunoiște. Noi avem încă multe capitole la segmentul mediu, ecologie, energie, etc. Iată aici noi cred că trebuie să ne includem cu toții ca să rezolvăm. Avem râurile care sunt poluate, avem fântânile poluate, avem foarte multe probleme, într-adevăr, ce sunt de mediu și de ecologie. Deci eu cred că pe lângă gunoiște, inclusiv și gunoiște poluează fântânile, apele. Noi aici trebuie să fim conștienți, trebuie să intervenim. Avem o lege cu privire la mediu care prevede aceste lucruri, trebuie să respectăm normele. De aceea și este greu o autorizație să o capiți la o gunoiște care să fie autorizată. Asta este problema. Sper ca noi împreună să reușim, să vedem, poate totuși autoritățile publice centrale să vor implica și vor soluționa până la sfârșit problema respectivă. Noi suntem în așteptare, dar până s-a rezolvat din punct de vedere autorităților publice centrale, noi trebuie să acționăm ca să păstrăm ceea ce avem. Ca într-adevăr, chiar și dacă o să colectăm în continuare, în comun cu cetățenii, să respectăm normele, ca să nu avem problemele care le-am avut până acum. Însă și mirosul să dispară, însă și colectarea, să păstrăm acel strat de pământ natural care urmează să fie amplasat după fiecare strat de gunoi, plus poate și stratul de pietriș, care o să vedem și o să ne explice specialiștii, fiindcă eu nu sunt specialist în mediu, dar suntem gata să investim. Și dacă este necesar ca să punem și un strat de 15-20 cm de pietriș, o să-l punem și pe asta. Dar numai ca să respecte și ca să avem un aer mult mai sau să poluăm cât mai puțin aerul atmosferic. Mulțumim! Da, mulțumim, domn primar. Gestionarea deșeurilor, cu părere de rău,
nu e o problemă care poate fi rezolvată doar de gospodărie comunală, de primărie, Consiliul Raional, nu știu, Ministerul Mediului. Este nevoie ca toți actorii din societate să fie responsabili, să fie activi, cetățeni, să avem cetățeni responsabili, societate civilă activă și astfel de dialoguri să le continuăm, dar să le menținem permanent și împreună să căutăm soluții pentru un mediu mai sănătos și mai curat. Mulțumesc tuturor pentru participare și vă doresc spor în tot ceea ce faceți în activitățile noastre cotidiene. Da, și noi vă mulțumim pentru inițiativă. Sper să avem asemenea evenimente și în continuare, că într-adevăr, fiindcă că este important cetățenii să cunoască nu doar capitolul management a deșeurilor solide, dar toate problemele care sunt în localitatea noastră. Este important ca locuitorii să cunoască problemele care sunt, cum se rezolvă, cum se lucrează, care este aportul, de ce, dacă nu s-au rezolvat, de ce nu s-au rezolvat. Și evident că primarul, echipa trebuie să-și dai dare de seamă care sunt probleme, cine s-a hotărât una sau altă problemă. Vă mulțumim! La revedere! La revedere!